Te vezi, mami? Hello, mami, tu te vezi? Hello, mami. O să-ți trimitem această înregistrare din noul parc de joacă de la Finanțe. Zi, repetă. Joacă de finanță. Și uite, mă dau cu tati, l-am scos în parc. El e fericit, se simte bine. Uite, o fetiță a luat-o în cărcă tati ei, ca să stea mai cu minte. Așa, și aici să arătăm parcul. Uite, este nou parc de la Finanțe. E frumos, e de tip nou, maimuță cu capul în jos, o corabie a piraților, un tobogan al piraților, o stâncă, așa, o maimuță într-un copac. Tu ești maimuță. Așa, zi, ia-ți maimuță în calitate. Ești mai muzică. Un pui de gibon, un pui de cimpanzeu cu gene de și cu gene de gorila, mami. Gene de gorila, cu față de cimpanzeu, cu boți și colți de Ia vină un puțin la mine. babuin, că nu venea. Hei, poți să-mi dai mâna? Zi, uite, pe Dana, să-ți dau ceva de mâncare, că tu ești o maimuță. Te vezi acolo? Te vezi? Păi da, mă văd. Asta e bine dacă te vezi. Asta. Ușor, ce își faci? Ce vrei să fac? Da. Și acesta este New Park. New Park Zoo Park. Ușor, vezi cu cățăratul, ține-te întotdeauna. Puteai să lași poneiul ăla. Puteai să-l lași. Ține-te bine. Dacă te arunci pe direct? Da, îl prind aici în pălărie. Hai, aruncă. Prinde-l, ia-l. L-am luat în pălărie. Bine, ce face? Uite, l-am prins aici. Vezi? Da. Ușor cu statul ăla pe sus. Așa, tot timpul să ai contact cu 3 puncte, să 3 zone de sprijin, să zic așa. Da, adică 2 picioare și o mână într-o permanență. Când muți un picior, trebuie să ai 2 mâini și un picior așezat. Avem 2 coade, noi mai multe. Deci trebuie să ai întotdeauna când te deplasezi 3 puncte de sprijin sau 3 puncte de agățare sau 3 cordeline de agățare. Așa, bun, hai să oprim asta.